cu Mexicul. Este gol pentru Olanda. Pentru Moruțan, pleacă Mățan în spatele defensivei olandeze. Schurz s-a apărat acolo foarte bine, vine din spate Ciobanu și e lovitură liberă. Se concentrează Ciobanu, e acolo și Moruțan. Ciobanu, gol! Gol, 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 gol! Gol! Andrei Ciobanu! Bravo Andrei, România revine repede. Minutul 20, egalăm foarte, foarte repede. Un gol superb, reușit de jucătorul viitorului, Andrei Ciobanu. Senzațională execuție a lui Ciobanu. Kjell Scherpen se duce spre minge și chiar minutul 20, după ce Ciobanu a reușit să egaleze. Recuperează olandezii cu Miners, trimite tare pe spațiul porții. Intervenție foarte bună a lui Andrei Vlad. Ciobanu, mingea este deviată, ocazie uriașă, Pașcanu, cât de aproape a fost de gol, Alex Pașcanu, ocazie imensă pentru ai noștri. Ce fază frumoasă au reușit băieții lui Adi Mutu. Ciobanu, mingea deviată de Bacher, apare Pașcanu acolo, care trimite tare și Olanda. Miners este în zona lui, dar nu atacă decisiv. Mingea lui Olaru se duce pentru Itu. Itu încercând un dribbling acolo, recuperează Olaru. Waidă, Ciobanu, încă o dată Ciobanu! România aproape de golul victoriei în acest minut 92 prin același Andrei Ciobanu. România a avut cele mai mari ocazii ale reprizei a doua prin Pașcanu și prin Ciobanu. Ciobanu foarte aproape de o dublă istorică la campionatul european de tineret.